Mă numesc Prelipcean Ciprian, concurez cu porumbei din 2010 la Asociația Suceava, Clubul Voiajorul Rădăuți. Categoriile porumbeilor care îi dețin sunt de la 300-700 de mifon fond. Cele mai importante rezultate: locul 1 național mare fond pui 2016, locul 2 național locul 2 de mifon pui 2017. Deci am câștigat în decursul anilor undeva la 50 de trofee pe provincie și vreo 300 și ceva de premii județene. Porumbii provin din Germania, de la trei crescători diferiți, și anume Gerd Volter, campion olimpic la fond, Rudi Huebner și Jörg Sievers, multiplu campion. Numărul de porumbei care concurez undeva la 40-60 de fond. Dețin la reproducție 40 de porumbei și în fiecare an țin 80 de pui. Împerecherea la lotul de zbor o fac pe 15 februarie. Zbor metoda văduviei. Las câte un pui la fiecare pereche în lotul de zbor și apoi după sezon mai reproduc încă o pereche de pui din zburători. Cu 2 săptămâni înainte de primul concurs îi văduvesc. Porumbii se văd doar după concurs. Deci folosesc mâncare de la Berselelaga și mai adaug mâncare făcută de mine. Deci folosesc Champions Plus de la Berselelaga, Energy Plus, Black Label, Jerry la recuperare și mai adaug eu grăunțe popcorn, grăunțe autohtone, roșii, depinde de etapă. Pentru pregătire la porumbei la etape folosesc produse de la Romfrid. La recuperare folosesc Belgasolo. Odată la 2 săptămâni fac câte un tratament preventiv, durată o zi jumate, două, și odată de tricomonoză, odată de infecții respiratorii. Deci după 2 zile, depinde după concurs, dacă este foarte greu, renunț la tratament, dacă este un concurs mai ușor, a doilea zi încep tratamentul preventiv. Deci între etape fac câte 2 antrenamente la porumbei. Depinde de etape, dacă sunt foarte grele, fac numai unul. Dacă necesită și nu zboară bine în jurul crescătorii, îi duc la antrenamente. Dacă nu, o singură dată pe săptămână duc la antrenament, ceea ce necesită pentru forma lor. Antrenamentul este de 40 de kilometri. Puii sunt concurați de nevasta mea, că eu sunt plecat la muncă fiecare toamnă în Germania. Nevasta concurează puii și anume ultimul an, 3 etape de fond. Îi concurez toate etapele. Puii nu sunt selectați la mână, sunt selectați doar la etape. Ce reușesc să termine sezonul, o să participe anul viitor la tineret. Fac tratamentele de iarnă, tratamentul de vermi primul, al doilea tratamentul de tricomonoză și salmoneloză. Ceea ce e tricomonoză undeva la 5-7 zile, salmonelă 10-14 zile. Vaccin folosesc Colombo Polivacu și pentru paramixo, paramixovacol. Unul dintre cei mai buni porumbei al mei a fost femela Blue Pearl, care a concurat 4 ani consecutiv pe podium, ce înseamnă la toate locul 1 la 500 din 21.000 de porumbei, locul 1 la 300 din 10.000 de porumbei, 4 ani consecutiv pe podium, 14 trofee la nivel județean și provincial. Una dintre cele mai bune etape din cariera mea a fost locul 1 Iahnov pe lansare, obținând cu femela Blue Pearl din 21.000 de porumbei cu 5 minute avans. Etapa având 500 de kilometri. Deci femela cu
3006850. A câștigat 100 de milioane la Fond Gol 2017 pe național. Mama ei fiind fică din campion olimpic de la Gert Walter și tata fiind original de Rudi Huebner din Germania. Deci porumbelul cu seria 650607 din 2016 a ieșit campion național la Mare Fond Way, două etape de 720 de km, obținând locurile 4 pe lansare, ajungând doar 4 porumbei în prima zi. Și a doilea etapă, o etapă foarte grea, care n-a reușit nici un porumbel să intre în prima zi, el ocupând a doilea zi locul 2 pe lansare. Originele lui sunt porumbei, părinți original de la Rudi Huebner. Deci, porumbelul cu seria 298086 Apollo a fost concurat de pui în 2017 și a câștigat locul 2 național la Demifon Pui, obținând 12 trofei într-un sezon. Originea Rudi Huebner. Tata Rudi Huebner și mama de la York Sievers.